Bună și bine la blogul meu, I Like Violeta. Astăzi vreau să prezint revista mea numărul 9, 2014. Și am și 10, deci am 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 și 1 și 2. Din sezonul 3. Asta e sezonul 2 cu Violeta și Lara. Și a costat 5,99 de lei, adică 6 lei sau 5 lei, mă rog. Revista așa arată. E cu Diego. Aici scrie Super Diego, aici cu prințul. Aici e cu... Se vede că nu o pupă Leon pe Violeta și Diego, da. Asta dăm poză, mă rog. Iartă așa. Ok. Am să pas. Jocuri. Apoi aici colorez pe Violeta. Și apoi să desenez camera ta. Așa. Test întrebări. Cred că aici producătorul Violeta, nu știu. Ok, și aici nu se morțice care au. Așa a fost clipul, sper că v-a plăcut, ne dați un like și abonați. Pa, pa!